Toată lumea spunea, aterizezi, iei avionul sau ce barcă ai de luat și ai plecat din Manila. Noi am ajuns aici și ni se pare că pur și simplu am fost mințiți. Nu merită să vizitezi Manila nici măcar o zi. Dacă veniți aici, așteptați-vă să fiți asaltați de neamul căpiat. Cea mai veche biserică de piatră din Filipine a fost construită în 1607. Cel mai mare mall din Filipine. Suntem la Mall of Asia. Ei mănâncă destul de multe chestii grele, grase, dulci și din ce am mai remarcat și noi, fără să ne înțelegeți greșit, s-a lăsat noaptea aici în Manila și e altfel cartier față de ce știam noi. Sunt pe aici peste tot fete la toate colțurile. Cea mai tare treabă în zona asta este că totul este deschis 24 de ore din 7. Salutare oameni buni și frumoși din Intramuros, orașul în care s-au așezat spaniolii atunci când au venit în Filipine. Un oraș absolut magnific, iar în spatele nostru vedeți și o catedrală. Atunci când au colonizat spaniolii Filipinele, în 1565, s-au așezat aici, în Intramuros, și au format acest oraș care e de tip fortăreață. El are mai multe ziduri de-a lungul lui și timp de mai bine de 300 de ani au stat aici, până a început Revoluția și filipinezii și-au luat independența. Biserica din spatele nostru se numește San Agustin, e cea mai veche biserică de piatră din Filipine. A fost construită în 1607 și e și parte a World Heritage Site, Exact, UNESCO. Ce e important de reținut aici, că de când am intrat în zona orașului, ne-au zăpăcit o grămadă de băieți din ăștia cu tot felul de oportunități de vânzare, inclusiv să-ți facă turul, să te plimbă cu Lamborghini, zic ei așa, cu niște motociclete din acestea și în continuare. Thank you very much. No, thank you. Deci în continuare trag de noi că ne zăpăcesc în continuu să fim. Asta e încercarea numărul 4 No, de no, vânzare. all around, only here. Only here. 5 minutes. Thank you Thank very you. much. Thank you. Și de-aia vă spun că dacă veniți aici, așteptați-vă să fiți asaltați de neamul căpiat. Asta e, v-am zis, la Dar 5 unii sau oameni, 6. adică nu vreau să fiu rea, dar unii oameni nu par profesioniști. Alții care ne-au mai aportat, mai dădeau o glumă, mai nu știu, dar oamenii ăștia sunt așa destul de... Au o față destul de mai posată, sinistri, da, așa, și pare că nici ei nu vor să facă chestia asta, știi? Da, Sigur vreți să vă plimbați și nu mai bine mergeți cu noi. Da, mă rog, Nu. deci e important de reținut că aveți și asemenea abordări. Piațeta de aici, de la catedrală, mi se pare ca fiind una foarte, foarte frumoasă, unde puteți să vă bucurați de momente de liniște atunci când puteți să găsiți un moment ca acesta și să vedeți puțin viața locală. Arhitectura e clar că respectă cumva stilul pe care noi îl știm din zonele Spaniei și puteți să remarcați nivelul de înălțime al clădirilor și modul în care acestea au fost conservate. Continuăm să facem plimbarea pe aici pentru a ne simți cumva, zic eu, iubire, și ca în Cartagena, dacă îmi permiți o comparație, Da? cu ceea ce am văzut. Ia, stați așa că iar suntem. Lamborghini, iar. I like Ferrari. Ferrari no have? No, thank you. We Thank you, want bro. to walk. Thank you. Cartagena, da, din Columbia, Thank you, unde, la fel, în interiorul zidurilor puteai să vezi acest tip de arhitectură și să te bucuri de, ia uitați-vă, de străzile astea pietrite. N-ai o senzație așa un pic de Cartagena, așa un pic să... Ba, da. Cu strada pietruită, cu clădirile, uite cât de frumoase sunt. Yes, you, it's sir. okay. But we walk. Walking 5 to 6 hours walk inside. But not, I don't want everything. We I want don't to do sports, just walk. They're walking with no direction inside. 5 to squatter area inside. Thank you, sir. Thank you. 300 pesos. Salamat. Go. Mamă, ce supărat! Hi! Thank you! Hi, you want to be in the vlog? To say hi? Just you can say welcome to the Philippines, you want? Yes. Hi. Welcome to the Philippines! Yes. Hello. Welcome to the Philippines. Welcome. aboard. Welcome to come in. Come in. Come here, come to Yes. Manila, Welcome to Cafe Intramuros. Yes. Yes, beautiful place. Aceasta este Biserica Manila, a fost construită în 1581 și a rezistat inclusiv celui de-al doilea război mondial. Da, a fost reconstruită de 8 ori. De 8 ori, Odată vedeți? din cauza războiului
și din cauza dezastrelor naturale, diverse bătălii, mai multe. Deci este un simbol al rezistenței. Haideți să vedem cum arată și în interior. Mă impresionează foarte tare stilul gotic și modul foarte impunător în care această catedrală este construită, inclusiv reflexiile pe care le avem pe pereți, care provin de la vitralele pe care le avem stânga-dreapta. Ai o stare așa de bine și de pace interioară pe care o trăiești în această biserică și ne bucurăm tare mult că am reușit să o vedem. Am ajuns la intrarea din Fort Santiago și uitați-vă cât de frumoase sunt clădirile de aici la intrare. Este ceva de nemaipomenit, vă spun sincer că în clipa în care mă gândeam la Manila, că asta e ignorantul, că așa se întâmplă să fie. Te uiți la ce se mai vorbește împrejur, mai ales că noi, cam din toate resursele pe care le-am găsit pe internet, mulți spun, ce zic, hai zi. Nu merită să vizitezi Manila nici măcar o zi. Da? Deci asta se spune pe internet. Și noi am ajuns aici și ni se pare că pur și simplu am fost mințiți. Adică dacă vă luați după ce se vorbește pe internet și se și creează așa un front din ăsta în care... Și fiecare spune celuilalt și tot așa, și se duce informații. Și nu mai verifici, că dacă n-ai timp sau așa, e pur și simplu de bună. Da. Deci noi zicem că merită să veniți în Manila și că orașul este absolut superb. Și ce îmi place foarte mult este că oamenii pe la fiecare colț de stradă era acolo un vânzător, fluieră, cântă, nu știu, parcă cântă. Sunt din altă lume, jur. Parcă... Probabil că nu are voie karaoke aici. Da, trebuie să veniți la un karaoke, am auzit că filipinezii sunt top. Da. Hai să intrăm. Am intrat în superba fortăreață, 75 a fost prețul pe persoană, adică vreun $1 și jumătate. Dar în continuare sunt uimit de ce se întâmplă aici în Filipine și în Manila. Nu mă așteptam, sincer. Cât de frumos! Cum e parcul ăsta și zgârienorii din spate, chiar rămâi fără cuvinte. Iar aici în partea stângă e partea aceasta de clădiri vechi, unde o să fie și închisoarea. Ajungem în curând superbisim totul, magazine pe aici. Ceea ce contează foarte mult dacă veniți în zonă este să aveți cash, pentru că și intrarea și mai multe lucruri pe care le-am avut de plătit pe aici au cam fost pe bază de cash. Am ajuns și la Plaza de Armas. Aici se făceau tot felul de parade, ne folosim așa un pic imaginația, exerciții militare și în continuare sunt uimit de cât de frumos se păstrează partea aceasta de istoria clădirilor și antiteza pe care o avem pe fundal cu zgârienorii e magnific. Așa ceva mai rar. Aceasta este statuia lui José Rizal. A fost unul din eroii naționali care a rezistat împotriva dominației spaniole și, cum se întâmplă de obicei în istorie, din păcate, domnul a rezistat ce a rezistat, după care a fost capturat, a fost deținut în această închisoare unde urmează să intrăm în curând și, din păcate, într-un final executat. Dar totuși a rămas un simbol național pe care îl putem găsi aici în parc și purtăm tot respectul pentru ceea ce a făcut în viața pe care a trăit-o.
Foarte, foarte impresionantă istoria și viața acestui om. El chiar merită să fie eroul național al Filipinelor, mai ales că, deși a trăit doar 35 de ani, pe lângă faptul că a fost un simbol al rezistenței împotriva dominației și ocupației spaniole, omul acesta vorbea 22 de limbi fluent. Deci vă dați seama, fluent să vorbești la vremea aceea 22 de limbi, făcea traduceri, era și filozof, desena, sculpta, studiase medicina. I-am zis, ne știa cam multe, cred că și aia deranja, că știți cum e, oamenii care sunt prea deștepți uneori nu e bine să fie ascultați de mase, nu știu, e nici așa o ipoteză. Dar în orice caz am reținut de la Iasmin că inclusiv acum unele business-uri sau chiar copiii sunt denumiți după numele eroului național. Absolut superb acest loc, de care ne-am bucurat așa în tihnă. Și de fapt ne-am dat seama că el e și pe bancnotele filipineze. Da, chiar, da. Este și pe bancnotele filipineze, deci am înțeles și mai multe despre istoria acestei minunate țări. Hello. Hi, what's your name? Eilani. Where are you from? From Romania. Romania. My name is Yasmin. Nice to meet you. Thank you too. And the dog? Yes, I'm done. What's the name? Rock. Broccoli. Brooklyn? Broccoli. Raplin? Okay, nice to meet you. Nice to Bye. meet you. Bye. Bye. Foarte interesant cum se aude zumzetul orașului acolo în zare și casele astea așa dărăpânate. Și mai departe putem să vedem orașul nou și modul în care acesta se desfășoară pe malul alăturat. Iar aici unde ne aflăm noi este partea istorică. Avem așa 3 contradicții, am putea spune, în câțiva metri pătrați. Urmează să intrăm acum în închisoare. Mamă, ce mică intrarea! Oh. Of, câte zăpăciri s-au întâmplat și pe aici. Deci vă rog să vă uitați că abia reușesc să intru, poate rămân pe aici blocat. Oh, Doamne! E totul destul de explicit aici. Aceste temnițe au fost construite în perioada dominației spaniole, începând cu secolul al XVI-lea. Aici erau închiși prizonieri politici, rebeli sau oameni considerați periculoși pentru autorități. Celulele erau construite aproape de nivelul apei, iar în timpul mareelor, încăperile se puteau inunda complet, transformând aceste temnițe într-un loc extrem de periculos pentru cei închiși. Locul a fost folosit ca închisoare timp de sute de ani, inclusiv în perioada ocupației japoneze din timpul celui de-al doilea război mondial. În anul 1945, în timpul bătăliei de la Manila, sute de oameni și-au pierdut viața aici. Jollibee. Hai! Normal că trebuia să facem asta. Am ajuns aici, n-ai cum să ratezi. Cum se numește acest brand care se cheamă Jollibee? Da. Deci Jollibee, adică eu mai cântam mai devreme Jollibee. Mă rog, ați înțeles ideea, suntem la un fast food local filipinez pe care noi l-am mai văzut prin lume. Nu știam că el este de bază de aici, așa că am venit, deși e destul de târziu, am zis că trebuie să o facem, să mâncăm niște fast food local. Da, nu avem cum. Și ceea ce mi se pare mie cel mai ciudat în toată ecuația asta este că avem spaghete la fast food. Da, dar mie mi se pare o targetare foarte bună față de copii, că eu știu cel puțin copii din România, dacă se face un meniu de copii în România, ai spaghete... Spaghetele sunt baza și pizza. Și pizza, exact. Spaghete și pizza mai ar fi putut să vână o șoferie de pizza. Da, de ce dar, na, partea bună e că au totuși pui prăjit, că mie asta îmi place. Ceea ce mie îmi place, puiul prăjit, dacă este și picant, egal love. Hai să vedem ce gust au pastele. Iasmin m-a avertizat dinainte că sunt paste dulci, ceea ce e un pic Eu ciudat. așa am auzit. Ia să vedem cât de dulci pot fi niște paste. Eu cred că există și mai dulci acum.
Mamă, sunt dulci bine. Sunt Dulci ca un dulci. desert sau dulci? Dacă mai pui și niște brânză, sunt direct desert. Brânză dulce? Păi au brânză. Au Da, cașcaval. au brânză și atenție, au și Cărnăciori. cârnăciori, bă, fraților. Deci paste dulci cu cârnăciori. Ne-am... Ce-ți mai? Am mai bine, dar zi sincer, sunt dulci ca un desert? Nu, Sau... dar destul de dulci. Aș fi pus așa niște peperoncino un pic, aș fi pus ceva pe ele. Dar am eu o vagă senzație și bănuială. Ia, cum sunt? Ia. Sunt dulci. Sunt dulci. Dar Am nu o ca vagă, un desert. am o vagă senzație și bănuială că partea de a fi picant, deci partea de picanterii, să spunem așa, va fi dată de puiul prăjit. Am eu așa o Dar senzație. eu mă întreb ce avem aici. Ia. Ceva ce nu vreau, de fapt. Ceva maroniu. Oricum, foarte interesantă experiența de a mânca aici la Jollibee, pentru că am văzut că tot orașul e plin și am zis, bă, frate, trebuie să încercăm și noi asta. Și am văzut pe internet, am văzut sincer și la alți vloggeri și da, cred că e o mândrie pentru filipinezi să aibă și fast food-ul lor. Clar. Și normal că dintre toate, adică puteam să alegem KFC, McDonald's sau altceva, dar clar am vrut să alegem Jollibee. Păi sigur, ia să vedem. Hai cu Iau? puiul. Iau? Hai, dai tu, ia. Miroase bine. Am luat doar pielea. Doar pielea. Dar să știi că mi-mi place și pielea de pui, mai ales dacă e așa prăjită și cu textura din ce văd. Stai că tu acum mesteci, hai să iau și o gură. Textura din ce văd arată destul de bine. Cred că e cam cel mai picant pe care l-am mâncat. Da. Eu miroseam că din zare erau M-a așa. m-a întrebat, deci au și varianta nepicantă. Da? Și m-a întrebat de 2 ori, face spicy? Și eu că yes, spicy. Și m-am simțit așa puțin amenințată când a întrebat a doua I see, are you sure? Dar iubire, vreau să spun că ce mâncăm aici, puiul ăsta, mie mi se pare că a fi cam cel mai bun pe care l-am mâncat din zona asta de pui prăjit spicy. fast food, La un fast food. Serios să spun. Deci chiar e foarte bun. Și cred că mai luăm unul. Ne-am luat așa de încercare acum. Dar e foarte bun. Chiar super. Picant. E juicy. Și e și juicy, exact, asta e ideea. Nu știu ce, când mănânci pe la noi așa, găsești unii pui, băi frate, de n-au la ulei în ei când mănânci și sunt așa, nu știu, și uscați. Și... Da, tare. Da. Deci chiar ăsta e, simți așa cum să spun eu, carnea că e destul de proaspătă și nu e îmbibată mult ulei. Asta îmi place. Deci carnea de pui clar e bună. Hai, du-te să mai ai unul. Mă duc imediat să mai iau unul. Orezul e orez. Am luat o variantă mai sănătoasă, că puteam să mănânc cu cartofi prăjiți, dar au și variantă de orez. E un orez simplu, nu cred că are ce să fie așa. Și m-ar interesa și cam cât a costat toată treaba. Uite aici, A bonul. costat 181, Da? adică 3 dolari, aproape 4 dolari. Aproape $4. Dar nu, 3 dolari 50, cam așa. Ok. Deci vreo 18 lei, poate, cam așa. Deci 18 lei porția asta pe care, sincer, două persoane, eu Sunt zic că... practic 2 miluri și au și Da. suc. E bine. Zic că e bine, mă. 18 lei toată treaba e foarte bine. Teoretic putem mânca 2 persoane ce am luat Da. aici. Practic preferăm să mâncăm pui decât spaghete, cel Clar. mai probabil. Dacă ar fi să dai o notă, dai o notă la spaghete și la pui? La spaghete eu dau 7. Nu sunt mare fană sausage, Da. adică în E o spaghete combinație ciudată, într-adevăr. Și dulce, îmi plac pastele de obicei și goale mănânc paste, dar na. E ok. Da. Eu merg pe un 8. Și la pui 10. Eu merg pe paste cu 8 pentru că mi s-a părut ok. Poți să le mănânci dacă ți-e foame bine de tot ai cu Păi ce. da, dar ceva ce e mâncabil, Da, e mi se ok. pare că merită 8. Bine, poți să 7, 6, hai 5 de trecere, na. Ți-ai dat o prima dată. Și puiul 10, clar. Puiul 10, clar, 10 pe linie. S-a lăsat noaptea aici în Manila și e alt un cartier față de ce știam noi. Ia uitați-vă ce mișto e ăsta. Ce este mai bine? Un fel de pub? Ce e? Un bar, nu? E un bar. Sunt pe aici peste tot fete la toate colțurile, sau mă rog, băieți, cum noi suntem mari dubii, că nu sunt prea mult fete, ele mai mult sunt băieți. Și foarte tare barul ăsta, uite cum ai aici tot felul de personaje din astea, de mașini înăuntru. Uite, poți să-ți faci și poze, foarte mișto. Și hai să intrăm, gata, acum mi se ofere. Hai să intrăm. Și chiar e tare, chiar e tare.
Deci este un bar până la urmă? Da, e un bar de Italia. Ah, e bar, ok. Ok. Dar ce mișto arată, mamă, asta este 100% american, adică exact ca pe vremuri arată, foarte tare. Mamma mia. Thank you, sir. We just want it for video, for YouTube. Thank you very much. Și ăsta e meniul, se pare. Probabil e o parte din meniu. Aha, deci poți să vii aici, să stai să bei, să mănânci. E foarte mișto arată barul, chiar impresionant. N-am mai văzut așa ceva. Să faci poze, tot ce trebuie. Și zice că e 24 de ore. 24 din 24, nu? Ia uite, și a început animația de pe stradă. Ține-te că mai ia fata asta acasă. Are putere. Da, avea putere. Face sală. Mamă, ce nebunie, deci aici este bar cu bătăi cu midget, cu pitici. Intri aici înăuntru și e bâlci. Apropo, dacă ești în oraș, cea mai tare treabă în zona asta este că totul este deschis 24 de ore din 7. Deci non-stop deschis, că vrei să mănânci un din ăsta, uite, grătar corean. Bun, și ăsta. Că vrei să mergi să... Ce mai e aici? Ia uite, alt restaurant. Tot 24 de ore din 7 mereu. Tot corean, e și ăsta, fii atentă. Inclusiv dacă vrei să speli hainele, am descoperit astăzi, tot non-stop e deschis. Deci, da, deci peste tot. Deci dacă vrei să vii să petreci ca nebunul și după aia să mergi să mănânci ceva sau asta, păi îți găsești. Da, eu pe vremea mea când ieșeam, Da, ia zi, pe vremea ta era doar McDonald's deschis și trebuia să... Nu era tot timpul aproape, adică luai taxi și chestii de Da. genul, știi? Da. Aici n-ai niciun stres. Aici vii și găsești tot ce vrei. În timp ce bei să cobori să mănânci Exact. ceva. Și inclusiv și la ăsta, cum îi spunea, la 7-Eleven. Deci la toate magazine peste tot non-stop. Bună dimineața! Mamă, ne-ați prins la marele fix și anume la micul dejun. Ia uitați, tocmai ce am venit o omletă delicioasă și bem și o cafea. Cum e bine cafea? E bună. E bună. Iar cea mai bună treabă de aici de la masă este acest suc de mango. Este absolut delicios. Care era sucul meu de mango, dar cumva s-a... Sucul tot de mango, dar nu mai e al tău, este acum al meu, e mult prea bun. E un loc unde Iasmin a găsit că se ia micul dejun și e destul de popular. Prețurile sunt foarte bune, o să vă spun la final și cât a costat. Și da, cam atât. Acum... Atunci stai puțin că m-am gândit, omleta e a mea, Omleta aia ta. dacă ai luat-o să... Ia. Hai, să te văd ce eu Doar zic. că nu vine cu pâine, vezi? Că nu e meniu. Deci ei de obicei mănâncă orez chestiile, ouăle sau așa. Da. Dar pentru că noi am luat fără set, am luat separat, nu-ți vine cu pâine sau cu altceva. Da, e bună, Dar ea dacă arată vrei, bine. putem să cerem. Cam cât a fost bine omleta? Omleta, vreo 10 lei. 10 lei omleta, sucul de mango, ai un reper? Mai scump, da, e vreo 12 lei. Vreo 12 lei un suc de mango, dar se simte că e din mango proaspăt. Omleta a fost super bună, la fel și sucul de mango și cafeaua. Nota a fost 29 de lei, iar acum ne pregătim să plecăm la explorat. A sosit momentul să vă luăm cu noi la unul din cele mai mari mall-uri din lume și clar cel mai mare mall din Filipine. Suntem la Mall of Asia și o să dăm o tură pe aici pentru că afară și plouă un pic și am zis hai să vedem și noi cam ce fac oamenii ăștia într-o obișnuită zi din timpul săptămânii. Și Nu suntem... e chiar o zi obișnuită, de fapt e vineri. Este adică vineri, da, este weekend. aproape de weekend, dar să vedem așa cam ce se întâmplă pe aici, cam ce magazine există, pentru că simțim că totul este destul de americanizat, să spunem, și chiar suntem foarte curioși cam care este experiența pe aici, ce găsim, poate chiar ne și cumpărăm ceva, vedem. Mi-a spus Iasmin că acest mall are și o vedere superbă asupra golfului și uitați, din mall poți să ieși, vezi direct în zare cât de frumos se vede portul, se văd și vasele care sunt în zona portoară. Deci e foarte frumos amplasat aici și e o zonă bună de promenadă pe care poți să mergi și să te bucuri așa de tot ceea ce îți oferă. Foarte mult ne place ceea ce vedem pe aici și e relaxare așa maximă, chiar e fain. Am văzut eu ceva formă, dar Iasmin a remarcat-o mai bine, este muntele Marivel, care este de fapt un vulcan, că se și vede forma lui. Și deși acum e nori, tot nu s-a putut ascunde așa de bine de noi. Mamă, deci ăsta este unul din cele două cinematografe pe care le-am văzut până acum. Au și IMAX aici, dar arată super spectaculos așa. E 3D, Da?
Uite cum sunt scaune. Mamă, deci Scaune. arată SF de-a dreptul, cum arată sălile astea de proiecție. Sincer, n-am mai văzut chiar așa. Probabil că vor mai fi și pe la noi, poate ne-am remarcat noi. Lăsați-ne și nouă un mesaj dacă nu știm noi prea bine, dar v-am zis, arată super profit totul. Mai zis, foarte modern, deci tot ceea ce am găsit aici în Manila arată next level. Chiar este o descoperire neașteptată aici, tot ceea ce vedem. Și cât de civilizați sunt oamenii, și cât de prietenoși, că ai o grămadă de lucruri de făcut și repetăm informația asta obsesiv. Iasmin, peste tot unde s-a documentat pe net despre ceea ce e de făcut în Manila, toată lumea spunea aterizezi, iei avionul sau ce barcă ai de luat și ai plecat din Manila. Deci nimeni nu recomandă vizitarea acestui oraș pe care noi îl descoperim ca fiind de-a dreptul foarte, foarte frumos și cu multe opțiuni. Și uite, am găsit aici un restaurant japonez care se numește exact ca strada noastră favorită din Osaka. Și mamă, ai mâncat un sushi un pic așa, oare? Dar nu e nimeni. Nu e nimeni, dar Uite, poate și nu e ora, măsuțele da, alea care ai și ziceai. măsuțe acolo, da. Ce mișto e. Foarte frumos arată. Ia, ne uităm și la meniu să vedem cum se prezintă și sigur că da, nu se putea să fie un restaurant japonez fără clasicele lor machete în care poți să vezi mâncarea pe care urmează să o servești. Da, uite cât de interesant arată Da, asta, da, e o da. plăcintă cu paste în ea. Plăcintă cu paste, ia ce zăpăceală. Foarte, foarte tare arată. Încă nu e atât de foame încât să ne oprim, dar clar ne-a captat atenția, asta e evident. Și uite aici, cred că iubire sunt locuri unde poți să aștepți mai târziu. trafic. Mai târziu când e trafic, da. Doamne, am găsit un fel de burtă umplută, nu ne dăm seama ce e aici. Se numește Belly to Go. Da, arată foarte bine. Bine, e plin. Ia. Wow. În capitolul mâncare stau foarte bine oamenii. Pecioneria. Am găsit și tailandezi, și japonezi, și Uite, arab. lechon belly. Ce e asta? Lechon belly, așa bine, set din asta. Mamă, un set din asta, da? Destul Foarte, de da. scump, oricum 460 și pare că are doar 4 bucățile. Da, dar sunt gustoase. Și aici suntem la o intersecție, încolo dita mai distanța, încolo iarăși dita mai distanța, nici nu știu pe unde să o mai luăm. Trebuie never end. Nu? Da, dar nu ți se mai arde ceapa. Hai că vă duc. Cum ne place nouă, ne-am făcut cumpărăturile de la Decathlon. Suntem mari fani ai acestui brand și sperăm că într-o Că ne bună zi, aude. da, că ne aude brandul și poate într-o bună zi o să avem și o colaborare, că da, suntem utilizatori. Cealaltă Iasmin ceva pentru snorkel, niște papucii de protecție și ne continuăm ziua unde deja aici în molul ăsta începem să ne simțim foarte bine. E muzică, e atmosferă, e stare de bine. E ceva în atmosfera din Filipine care ne bucură, să știți. Chiar e mișto. Deci vă rog să remarcați că la KFC e mai puțină lume decât la Jollibee. Dar uite cât de uriaș Și este imens, este uriaș, este... Mama mia, iarăși veniți să mâncăm aici? Singur magazin, un singur restaurant de genul ăsta e că toată zona de la noi de mâncare, dintr-un Da. mall. Și uitați-vă un pic ce înseamnă un brand național. Vezi copii sunt. Mamă, stai să vedem unde ne putem așeza. Ia uitați-vă ce e aici. Hello. Trebuie să dureze o săptămână. Probabil, dar e imens locul. Uitați-vă un pic ce desfășurare. Foarte, foarte, foarte mare. Hai că avem și mâncarea între timp. Arată la fel de delicios ca ieri, dar uite, are și niște stegulețe. Păi ca să știi că e spicy. Da, să fii. Deci ai comis-o iarăși pe Chiar e spicy. Am Dar am înțeles. luat câte bucată de carne pentru fiecare, că mie mi-a ajuns ieri, sincer. Ok. Nu știu ce e asta. Nu înțeleg ce e asta. Pare o chiflă, dar v-am zis, deci pentru un brand... E orez. Orez. Deci, mamă, cum arată. Dar Un n-am orez luat ăsta. acum. Poftim? N-am luat acum. Da, las că mă uit eu să iau. Porc. Hai că ne aducem. Deci e un orez ăsta împachetat, sacumul legal, curcuriță și lingură, că ați reținut că ei nu folosesc cuțit, ci doar lingură în loc de cuțit. Arată foarte bine treaba, poftă bună, iubito. Ce simpatici sunt ursuleții ăștia de aici. Foarte drăguți sunt. Și toată treaba asta așa pe roz. Mă duc să pun
pun și eu mâna pe ursulețul ăla, că pare foarte pufos. Deci face aici concurență cu copiii, să poți să vezi ursulețul cel roz. Hai, cred că să fac și o poză, că arată prea bine. Chiar vorbeam cu Iasmin mai devreme că, într-adevăr, partea de mâncare tradițională aici în Filipine e foarte influențată din zona americană și ei mănâncă destul de multe chestii grele, grase, dulci. Și din ce am mai remarcat și noi, fără să ne înțelegeți greșit, că nu judecăm vorba aia pe nimeni, dar sunt cam cei mai plinuți din Asia de Sud-Est. Se vede că mănâncă destul de Și copii. bogat și copiii, da. copii. Deci mănâncă destul de, ați înțeles, destul de nesănătos. În altă ordine de idei, mall-ul continuă să ne surprindă cu tot felul de aranjamente pe aici, tot felul de chestii drăguțe și foarte multă lume. Că, deși v-am spus, nu e foarte târziu, e vineri, e foarte multă lume. De când am mers în Taiwan, suntem mega îndrăgostiți de bubble tea și am găsit aici într-un final unul Și arăta prea bine, tot brown sugar. bun rău de tot. Arăta mult mai bine la început, ne-am mai plimbat pe aici prin mall. Și l-am cam băut. Și a fost și un preț super ok, adică știu că la noi chestiile astea sunt foarte scumpe, dar în Asia sunt ieftine. În Thailanda poți să bei ceai din ăsta cu lapte și la 4-5 lei. Aici a fost 12 lei, cred că e un magazin popular. Da. Și chiar e super bun, bine, mega dulce, e bombă calorică, dar V-am îți dă spus, și stare de bine, adică atât timp cât nu bei de 3 ori pe zi sau în fiecare zi, bei o dată la jumătate de an. Aveam e nevoie ok. de un desert. Da, hai că eu mai intru pe aici în magazine pe Intri aici în magazinul pe care nu prea îl mai găsești în România. Da, și așteptăm aici că nu știu că ai voie să intri cu bubble tea. Ok. Ce tare, aici au și un food hall unde sunt o grămadă de alte tipuri de restaurante și ceea ce m-a uimit foarte tare este că vis-a-vis este și un mare patinoar. Nu știu, dar au de toate aici în Manila, sincer. Nu m-a oprit nimeni să mă deranjeze că filmez bodyguards. Bine, deși aici sunt bodyguards, au pistoale la cingătoare, dar nu s-a supărat nimeni pe noi că filmăm în interiorul mall-ului, nu m-a luat nimeni la ceartă. Ceea ce mi s-a părut foarte drăguț, deci aici este patinoarul, nu știu că reușim să și intrăm până în zona unde se intră efectiv pe patinoar, dar Ia, hai să vedem prețul. foarte tare, ia să vedem și prețul. Thank you! Thank you very much! Thank you! Mi-a luat popcorn. Da, popcorn? Da. Ah, deci, 2 ore, 350 de luni până vineri și weekend 400. Deci 2 ore Și sunt day pass- 350. Și day pass e 500 sau ceva de genul, adică poți să stai toată ziua. Day pass 550. Poți să-ți iei antrenor, Bă, assist coach 200, 30 de minute de asistă. 100 dacă ai o persoană de companie, probabil ca să te țină pe aha, patinoar. cum ar fi cazul tău cu mine. Da, da, să te țin eu să cazi pe mine. Dar, și probabil că includ și patinele, că nu văd preț separat pentru patine. Deci, Păi sunt cam bune prețurile, nu? 350, Nu erau deloc. 2 ore, super 2 ore, bine, cu tot cu super bine. patine. Și patinarul Și imens. dacă vrei antrenor, 16 lei. Adică, Doar 16 lei să-ți ia antrenor la patinaj. da. Foarte tare. Veniți aici în Filipine dacă vreți să învățați să patinați. Și poți să-ți faci și poze. 6 poze, 250. Excelent. M-au câștigat. Adică au fost super de treabă. Uite, m-au lăsat să și vin până aici să filmez. Este o atmosferă foarte distractivă aici. Și arată foarte bine patinoar. Deci așa se distrează filipinezii pe gheață. Asta este distracția din timpul săptămânii și au și urși din ăștia cu care te plimbi ca să nu dai de pământ cu tine. Uite ce distractiv arată. Păcat că nu e muzică. Asta este tot ceea ce ar fi lipsit aici, niște muzică. Dar cred că ei se bucură foarte mult să vadă, vă dați seama, gheață, zăpadă. Nu prea cred că au ocazia asta niciodată în viața aici. Dar la patinoare e clar locul în care se pot relaxa. Uite că la asta nu ne așteptam. Ia zi, Iasmin, ai mai văzut așa ceva în afară de Medellin, ca să vorbim așa în rime? Este un teren de fotbal mare, oficial am putea spune, imens. Adică foarte mare. Tot acoperișul este practic acest teren de fotbal. Se pare incredibil ce mișto e. Noi efectiv suntem acum pe acoperișul mall-ului și ne plimbăm ca pe o promenadă și cred că mai încolo este un alt mall sau ceva de genul, se conectează. Dar arată spectaculos de frumos toată treaba asta de aici, adică cu plante, cu... e un aspect, cum să spun eu, foarte futurist al acestui oraș. O descoperire total neașteptată. Pe asta n-am avut un calcul, am nimerit într-un labirint. Wow, ce tare! Și se schimbă și culorile înăuntru. Foarte frumos arată.
Putem spune că ne-a plăcut foarte mult Manila și experiența pe care am avut-o aici. Vă recomandăm cu foarte mare drag să dați subscribe, să dați un like și să activați notificările, pentru că urmează să vedeți niște conținut aici și niște vloguri, mamă. Știm ce ne așteaptă în continuare și știm ce vă așteaptă în continuare, pentru că da, acesta este canalul vostru de YouTube. Hai, vă pupăm și ne vedem în următorul vlog. Mai bine, ceau, ceau!